Salutare, mă băieți, și bine v-am regăsit la un nou vlog pe acest canal, ceva foarte, foarte special. Și înainte de toate să începem acest vlog, vreau să vă reamintesc că în câteva zile voi deschide site-ul Micu Gigat, de unde puteți să vă cumpărați tricouri, măști, hanuroase și așa mai departe. Bun, o să trecem la vlog. Cred că o mai știți, este Ioana, ați mai văzut-o. Și ne-am gândit să facem un vlog despre ce înseamnă kinetoterapia. Ce înseamnă kinetoterapia în general și ce înseamnă pentru tine? Pentru că știm amândoi că din momentul în care ne-am întâlnit noi, să fie vreo 6-7 ani de atunci, până în momentul ăsta, e o diferență foarte, foarte, foarte mare. Am păstrat amândoi filmulețele, am făcut câteva filmulețe și la început, prin prima sală unde ne-am și întâlnit noi. Da. Așa că, văzându-le în timp, putem să ne dăm seama cam cum a evoluat tu, să zic așa. Da, o să ajungem și acolo. Vreau pe scurt să vă fac o scurtă istorie a fiicei mele. O scurtă, așa, pe un minut. Prima dată am început la 11 luni, până la 14 ani am făcut gimnastică cu o tipă care m-a învățat și m-a ajutat să merg. După aia, din păcate, am dat peste o tipă care, efectiv, stăteam sus, întins și am făcut stretching la piciorul drept. Da. Cred că m-a rupt acolo ceva ligament sau tendon. Nu știu, dacă era rupt, poate nu mai puteam să merg. Dar m-a durat extrem de tare. Din păcate, asta e prima regulă în kinetoterapie și în tot ce înseamnă recuperare. În primul rând să nu faci rău. Așa că dacă nu știi ce ai de făcut, important e să știi măcar ce să nu faci, da? În cazul tău, asta a fost. Da, eu ziceam, mătoare tașcă de tătoare și până la urmă am început să plâng că nu mai puteam. Da. Și după aia am zis, bă, nu mai mă duc că mă distruge. Câți ani aveai tu? Aveam vreo 15 ani. 15 ani? Înțeles. După aia tot așa am dat de o fată care m-a ajutat să scap de problema aia. Și după aia tot așa am dat de un moșunică care țipa la noi. Da, probabil că avea și foarte. Da, mă rog, niște oameni care, după părerea mea, nu vreau să fiu rău. Nu toți oamenii sunt buni în ceea ce fac. Ți-am zis, important e măcar să nu faci mai mult rău. Da, și și ca să vă dați seama, eu în perioada aia mi-am pierdut încrederea în oameni. Am zis, bă, dacă nici oamenii care sunt plătiți și care au făcut ceva să ajung aici, să facă kinetoterapie, am zis, bă, nu merge. Dacă ei nu se pricep, a fost tare noastră până când am dat de tine. Andrei, indiferent de cine ai fi, dacă eram eu sau că era altcineva, important e să știi și e valabil pentru voi toți să știți că poate sunteți curioși de multe ori cum decurge o ședință. Bine, Andrei a mai postat filmulețe despre asta, dar e foarte, foarte important când e vorba de medicină și mai ales de partea asta de recuperare, e foarte importantă comunicarea pacientului, că noi așa spunem în termeni medicali, cu terapeutul. Este foarte importantă și de asta de multe ori unii oameni pur și simplu nu se potrivesc pe latura asta și atunci totul merge mai puțin bine, ca să nu zic prost. Mai spun un lucru și după aia trecem și vorbim despre... Bine, avem și faze foarte amuzante, dar... Nu o să le zicem chiar pe toate. Chiar pe toate, nu. Așa. Dar o scurtă idee, deci a venit un puștan de vreo 19 ani la el, a întârziat, frate, 2 minute după ceas. Și a zis, ce cauți la mine în sală? Ieși afară că ai întârziat la oră, ne vedem mâine. Păi, sunt o persoană cu dezabilități, de asta a venit și să mă ajutați. Nu contează pe tot ora. Da, ieși afară. Mentalitatea de aia un pic mai vechită, să zic așa, nu foarte folositoare. Dar mă rog, ăsta e motivul pentru care unii oameni și unii puștani, unii tipi și fete și băieți indiferente renunță la kineto. Este asta, că nu dau de cineva cu care să reușească să și comunice, nu doar hai facem mai, știi? Deci eu prima dată când am venit la tine la seară, am fost... Toate eram panicate, îți dai seama că nu știam
peste cineva să dau. Erai nu numai panicat, îți spun eu că erai și un pic sătul așa de kinetoterapeuți, că ai intrat așa acum, mai știi, nu? Da. Eu mă uitam așa la tine, ce-o fi cu el, hai să vedem care-i treaba, că, na, obișnuită cu foarte multe feluri de oameni, na, aștept să vezi fiecare cum e și să te dai după el, așa cumva. Și tu, na, te uitai așa la mine, te-am pus să faci ceva ușor, mi-aduc aminte, ca să văd cam care e nivelul de la care plecăm și să reușim. Și tu erai ceva de genul cu, asta, hai bine, hai că fac, dar eu pot să fac asta, adică n-ai, mă pui pe mine să fac... Întotdeauna, cum am spus și ea, trebuie să m-am împăcat și foarte bine cu șeful vostru sau cu, nu știu, cu kinetoterapeutul să văd situația mea. Da. Nu trebuie să fie ceva, băi, fai, Da. stai acolo cu el, glumiște, pui ceva, nu știu, distrează-te, fă ca omul să se simtă bine acolo. Da, asta ține foarte mult de și de cum s-a format fiecare terapeut, Andrei, că sunt oameni care sunt mai duri și totuși fac treabă foarte bună, să știi. Am colegi care au un stil un pic mai dur și nu sunt așa cu glume, dar fac o treabă foarte bună. În schimb, stilul ăsta nu funcționează la toată lumea. Și atunci e bine să te dai după fiecare om în parte, să ai și rezultate, știi? Cam asta e treaba, da? Da. Uite că mi-am adus aminte, pe lângă kinetoterapie, eu eram copil, îți bine, copil. Aveam 18 ani sau 17 ani, nu știu. Eu mă jucam cantoram prostie. Și am învățat câteva cuvinte, de fapt nu le-am învățat, nu știam ce înseamnă. Vine la sală, Da, în rusă, nu? stucavle din gnaul și i-a râs, ce e ala? Păi nici eu nu știu, nu știu. Da, bine, mi-a dat seama că primele lucruri pe care le înveți în orice limbă e clar că sunt înjurăturile, mă rog, asta valabil pentru cei mai tineri care, na, mă rog, se apucă și de prima dată de învățat o limbă străină. Dar oricum a fost amuzant, după aia ne-am împrietenit, ca să zic așa, na. am împrietenit și, adică poți să faci prieteni peste tot. Eu cum am reușit să fiu un prieten foarte bun cu ea, cu ei în general, așa puteți face și voi. La orice loc de muncă trebuie să fiți prietenoși. Da, e drept. De multe ori, într-adevăr, nu prea ai cu cine și atunci, cum ziceam eu, trebuie să te și potrivești la caracter cu celălalt, asta e. Dar, și uite, acum chiar vorbesc pentru toți cei care se uită la vlogurile tale și nu numai, trebuie să-și dea seama și să înțeleagă că faptul că pot să își facă prieteni față în față, da? Că pot ieși peste tot, că bine, acum cu pandemia asta nu prea mai iese nimeni pe nicăieri. Dar înainte, stilul de viață al unora care este foarte sedentar, stau numai în casă, așa, efectiv nu profită la maxim de viața lor. Într-adevăr, tu și prin faptul că la început nici nu te puteai deplasa singur, că acum mergi singur peste tot, n-ai niciun fel de problemă, da? La început asta te condiționa cumva și era destul de dificil. Și tot ai tras puțin de tine. Cam asta trebuie să fie exemplu pentru toți. Să tragi un pic de tine, că altfel nu reușești să faci nimic dacă rămâi acolo în ale tale. Dacă rămâi toată viața ta în zona de confort, Exact. din păcate nu o să reușești. Exact. Sau să depinzi tot timpul de altcineva. Da, și după câte v-am spus, mie nu prea îmi place să depind de cineva, dar Da. e necesar, dar eu nu vreau. Ce să facem? Eu încerc pe cât posibil să vedem independente femei, să mănânc singur, să beau singur, dar nu prea cum. Dar eu încerc. Dacă eu încerc ca și voi, nu știu. E ideea aia, bă, vreau să-mi iau viața mâini, știi ce zic? Aici e de discutat, Andrei, fiindcă ție ți se pare că depinzi mereu de cineva, dar să știi că eu nu văd așa și foarte mulți oameni care te-au văzut la sală, cel puțin în ultima perioadă când te-ai descurcat chiar foarte bine, foarte mulți oameni erau uimiți că tu apăreai deja în sală gata schimbat, pregătit să începi ședința de kineto. Adică nefiind cu nimeni de mână, nefiind, da, singur, că știu amândoi, că veneai singur, da, te schimbai, veneai frumos cu toate după tine, telefonul, sticla de apă, toate, adică, practic, ție ți se pare că mai depinzi de cineva, dar la lucrurile de bază tu chiar nu mai depinzi de nimeni acum. Eu așa văd, eu ca și terapeut și ceilalți din jurul tău care te-au văzut față în față acolo în sală. Adică asta pot să spun de la ei. Uite, vreau să întreb ceva. De când am cunoscut până în prezent, cum am evoluat? Adică cât de prof eram și cum sunt acum.
Mă, Andrei, știm amândoi că ne-am întâlnit, să zic, sunt vreo 6 ani, 6-7 ani de atunci. Era o sală mică, prima dată când ne-am întâlnit, nici nu prea aveam loc să ne desfășurăm. Și n-am să uit, de-aia, apropo de paralela asta, n-am să uit, poate că nici tu n-ai uitat, când te-am pus, încercam noi, să mergi cu un baston în mână pe o linie dreaptă. Nu știu dacă mai știi, că puneam noi așa pe jos, da? Și nu ți ieșea de nicio culoare. Adică era nasol de tot. Da, să trebuie. Eu și-am dat trebuie să fiu ținut. Să fii ținut de cineva, Da. da? Și atunci, normal că de atunci până acum, dincolo de faptul că ai făcut foarte mult kineto, adică foarte mult timp kineto, de 3 ori pe săptămână, ani de zile. Cu excepții, cu sărbătorile ce a mai fost. Da. Dar așa, făcând o paralelă, pot să spun că așa ca evoluția ta, cea mai fericită clipă de-a mea, în ceea ce te privește pe tine, a fost momentul în care ai venit singur la sală. Deci din punctul ăla, pentru mine, am avut și eu emoții, recunosc, da? Că cred că și mama ta a avut, sigur a avut, că am vorbit Cu mai toții am avut emoții. da? cu Și tu toții, nu mai cu zic, toții. da? Dar așa ca o evoluție de la a veni ținut de mână de cineva, da? Da. Până la, nu mai zic de ajutor, la schimbat la așa, până la a merge singur, a veni un drum destul de lung pe care l-aveai de parcurs până la sală și pe jos și cu autobuzul. Până la a veni singur e o diferență de la cer la pământ. Și asta ți se datorează în mare parte ție. Pentru că eu sau orice alt terapeut n-ar fi putut face absolut nimic dacă tu nu aveai voință. Da, dar vezi că voința asta vine tot așa, cu... Nu știu, dacă te simți bine într-un loc, lucrezi și mai bine. E adevărat și asta. Lucrezi și mai bine, adevărat și lucrezi și asta. mai bine. Da, da. Adică eu ca idee aveam o oră de kinetoterapie și când îmi spuneai că Andrei s-a terminat ora, băi, stai așa că aveam venit. Da. Din păcate au fost locuri în care nu prea puteam să ne lungim foarte tare, pentru că erau programările făcute în așa fel. Dar în ultimul timp programul ne-a permis și am reușit să stăm mai mult la sală. Mult. Mai mult la sală, da? Și asta, a fost și prin bunăvoința doctorului clinici unde lucrez acum și unde am lucrat, unde lucram și atunci când lucram noi doi, care niciodată nu s-a opus schimbării astea de program. Dar oricum, ca evoluție, nu se compară, clar nu se compară. Da. Deci, băieți, eu, ca să vă mai zic o dată, eu fac kinetoterapie, nu chimioterapie sau fizioterapie. Eu v-am spus ce înseamnă fiecare în parte. Dar vă să vă rog și pe aia să vă spună Da. ce e chimioterapia, fizioterapia și kinetoterapia. Da, așa e, Andrei. Să știi că și eu, ca și kinetoterapeut, mă lovesc de multe ori când am nevoie să-mi scriu meseria undeva, indiferent ce formular completez. Toată lumea zice, chimioterapie, ce da, e greu, știți, cu banavi, zic, nu. Și atunci intervine confuzia asta. Chimioterapia se ocupă cu tratamentul neoplasmelor, da? Deci ceea ce înseamnă cancer și partea asta mai puțin plăcută a oricărei vieți. Și kinetoterapia, kineto, da, înseamnă mișcare. Kinetoterapie, terapie prin mișcare, da? Și asta se face nu numai pentru cei care au o problemă, se face și pentru prevenirea unor probleme, și ca să faci mușchi, și ca să slăbești. Într-adevăr, există și ramura de fitness, dar oricum, kinetoterapia se referă strict la partea de mișcare. Exerciții, mă rog, acum s-a combinat un pic cu fizioterapia ca denumire, știu eu, au apărut niște modificări, dar în esență, kinetoterapia asta face. Terapie prin mișcare. Exerciții, cum ne-am făcut și noi de la început un plan de exerciții, noi doi, pe care l-ai urmat. Și uite așa încet. Deci asta este, băi, deci sper să nu mai mă întreb acum să fie întrebări de la micule, dacă mai aici la chimioterapie. Simt că trebuie să... Bine, eu nu mă supăr că îmi scrieți asta, bă, dacă îmi vezi vreo 100 sau Da, poate că unii dintre ei nu citesc comentariile de mai sus, dar și e de reținut că chimioterapia se scrie cu C mic și kineto cu K. Și atunci de acolo pleacă cam toată diferența de care poți să-ți amintești după. Mă rog, poate unii o să rețină. Țineți minte, da? Kineto. Mi-am adus aminte de o fază amuzantă. Știu că eram la sparier. Da, credeam că nu o să zici pe aia. Hai zi acum. E ok? Zi, acum ce să zic, hai zi. Aveam eu o relată kinetoterapie. Mai vine și o băbuță pe la 78 ani sau 80, nu știu. Avea vreo 80. Câți avea? Da.
Eu am muncea cu mine la spariat, nu știu, m-a ajutat pe mine să țin mâna și nu știu cum a scăpat-o și am lovit-o puțin aici. Puțin, Dar nu știu cât însemnând de că puțin. mi-a tras practic un pumn, cum ar veni, dar în fine, eu sunt mai rezistentă. Da, și, Mă rog. și noi cum avem glumele noastre Da. și-au prefăcut că are șaptea. Da. Să-i stărbuța, baba, are Mi s-a șapte. făcut rău femeie, văzut că s-a speriat rău de tot. Bine, eu am avut și pe moment secvența că în momentul în care tu m-ai lovit, eu, de seama, m-a și durut, dar m-am prefăcut că am crezut pe jos, mamă, mai dărâmat. Săraca femeie ea se repine, m-am crezut că face tensiune, zic, poate a pe conștiință, face pe acolo infarct. A speriat rău de tot. Da, se mai întâmplă și de astea, Da. și accidente de toate felurile. Văd foarte mulți oameni care îmi scriu Miculeta, de ce nu mai faci vloguri de la kinetoterapie? Eu l-am explicat, fraților, este o clinică privată, nu este un loc public. Și în locul privat nu ai voie să filmezi decât dacă îți dă acces directorul sau șeful de acolo și nu prea am cum să filmez într-o clinică privată. E că nu vreți să vă pun content de acolo. Dacă avea eu la clinica ei, filmam 24 din 24. Mai știi, poate se face, nu se știe niciodată când ne face. Da. Da, din păcate așa se face, Andrei. În mod normal, nimeni nu prea are nimic împotrivă să se facă filmări de gen, filmulețe de genul ăsta, dar având în vedere că la noi ai văzut că sunt mulți pacienți și fluxul mare de pacienți acolo, în general, pacienților nu le place să apară nici pe fundal, da? În filmulețele nimănui. Doctorul clinicii noastre, șeful clinicii noastre îl ține la intimitatea pacienților, să zic așa, și atunci îi place să aibă cumva un control asupra ceea ce se petrece în clinică, mai ales că nu e non-stop în clinică să poată să supravegheze cumva. Dar probabil că în perioada în care urmează, dacă mai trece și toată nebunia asta cu COVID-ul și restricțiile, că acum în sală se intră doar câte un pacient și cu terapeutul lui și în fine încercăm să facem o distanțare, da? Poate după ce trece perioada asta reușim să mai filmăm ceva pe acolo. Poate ar fi primăvară. Sigur, da. E de discutat. Oricum, rămâneți pe frecvență că întotdeauna găsiți câte ceva nou. Bă, băieți, cam ăsta a fost videoul. Eu sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Totuși, like. Cam asta a fost. Hai, v-am pupat. Ciao, pa, ciao.